Deci până la urmă se vede că sunt niște criminali, se face și la CFS, să fac monitoarele astea color HD extrem de puternice, să arată inovații. Ăștia se bazau pe falimentarea completă a uzinei, pe dispariția arhivelor. Au mers la arhiv, au schimbat legea arhivelor. Am spus lui mama, du-te și bagă la mai multe arhive, la bănci, și ai făcut tu, că ăștia ne omoară pe toți trei. Deci acolo era și la mecanică, erau și la mecanică profesori irresponsabili, am dat, ești cu el, vrei să mă omori. Până la urmă zicea, că te omori, că ai nebunit, mai nebunit de cap. Păi să știi că ai fost, că ai făcut și dacă nu este exact în domeniul ăsta. Totul, ideile mergeau banalități, practic. Eu așa le vedeam. Banalități, profesori universitari din ăștia irresponsabili. Deci s-au făcut și la CTS, ei nu făceau nimica, s-au și vândut, s-au făcut și niște contracte, s-au făcut și filmări. Atunci, în perioada 66, 68, 70. Totuși eu vedeam că mama nu suporta psihic și nici tata presiunează, zice că ai de învățat. Păi ce ai de învățat? Înveți așa, că nu trebuie să ai diploma lor. Toți spuneau, vreți să vă dăm o diplomă, ceva? N-avem, domne, nevoie de diplomă, că probabil trebuia luată și o diplomă, costa și că vreo 20.000 de lei, și eu îi dau ideea, fără niște droguri aici, ia și diplomă și îngrijește de invențiile astea mai repede, ca să fie brevetate aici, lasă politicul, lasă securitatea, lasă prostiile astea. Și găsește un arhiv în străinătate unde nu se umblă așa, unde s-o găsă până la urmă, prin Elveția, nu știu cât de mult o lucra.